sunt Alex și acesta este primul episod de Team Fortress. Team Fortress în Minecraft, oameni buni. În Minecraft. În Minecraft. Pe care? Aia de sus sau aia de jos? Aia de sus. Am intrat. Sunt la albaștri. Practic, minigame-ul ăsta, eu sunt la roșii, what the fuck. Practic, minigame-ul ăsta e Team Fortress, numai că e în Minecraft. Minecraft. În Minecraft. Eu mă fac spy. Oh. Da. Gata, bă, îți dau bloc la viața mea. Te-ai făcut ce casă m-am făcut și eu. A, știu, mă, pe bă. Vin prin canal la tine? Aia foarte bună pentru viață, ne-am făcut aici. Cum apa asta aici. Copila pleacă. Sau... Hai ce? Plus, pleacă, plus. Hai să mă fac gata, heavy. Until the game ends. Uite, ți-am intrat fix la sfârșit. Da, la fix am intrat și în Da, bă. Bine, bă, mi-am dat disguise. Da, mă. Uite, uite. Bă, nu înțeleg ce dracu au. Tot tipul roșii pe mapa asta trebuie să vină la blue în bază. Păi ia! Uite acum, eu văd un inginer cum fuge ca un retardat. Și eu vin la voi. Da, prin canal. Eu știu unde sunt acum. Muta canalul. A, ăștia mă urmează. Ăștia vin după mine. Mă urmează. Alex 2014. Mă urmează. Alex, mă urmăresc. Bitch! Am vrut să-l omor pe unul și mi-am luat fall damage. Mario 2014. Am picat pe jos, mi-am luat fall damage. A, gata. Foai, la poța. Wow, ce dracu a fost asta? Eu stau la voi în bază și omor. Bine vă aud, aoleo. Eu stau la voi în bază și omor, problemă. O, frate, doamne, și-o foame. Mă ieși mie. Duci acum, frate. Cu toate că lumea mă vrea pe mine. Se dezamăgesc pe fanii mei. Problem. Backstab. Dar știi că Red câștigă. Poftim? Știi că Red câștigă. Ia, cine câștigă? Ce dracu? Bă, eu mă duc să mănânc, frate, nu mai rezist. Bă, fix când joc și... Mă dă la battle. Ce naiba? What the fuck? Mă dă la un minigame. Și pe mine. What? Mă dă la minigame-ul Battleground. Și pe tine. Battle background, bă. Da, nu mai pot, bă, eu mă duc. Bine, bă. Îmi mai filmez. Nu știu ce dracu a fost aia, oameni buni. Da, ce să facem? Ce naiba? Ce? Sniper. Facem sniper, că noi tragem bine cu arcul. Alright, destul. Ce naiba? Frame-uri. Aici e foarte grea mapa. M-a spănat la roșii în bază? Sau ce? Nu, pe aici vin la roșii. Ups. Oh. Da. Nu știu despre ce să vorbesc. Stăm aici cu sniperul. Hop! Bun, legat de alte serii. Seria fără nume nu mai putem să o facem. Da, îmi pare rău. Chiar îmi pare foarte rău. Mi s-a corupt. Mamă, ce tare se aude. Video settings, music and sound. Era sunetul dat în blană.
Ce serie o să urmeze? Despre asta vorbeam, cred. O să fie o serie de Hexit. Dar nu știu dacă o să fie single player. Ups. No. Stai-mă de aici, copile. Hai mă aici. Uite roșu. Ce bază de la roșii? Îmi dau seama ce e aici. Dumnezeu cu mine, dar nu știu ce e aici. De aici, gaură în canal. Hai pe ce. Am încercat să filmăm SG, am încercat de vreo 5 ori. Da, mi-am umplut toată memoria de pe comp. Nu a fost foarte bine, n-am întâlnit niciun tip de hacker. De-aia am încercat să filmăm de 5 ori. Știți? Da, bă, știm. Uite, bă, a venit și tu. A venit și tu. Am venit eu. Că eu română știu, mamă. Mi-am pus, bă, chiftele de pui. Mamă, ce... uite tata, uite ce bine, ce tare a fost chestia aia. De ce joci? Ce dracu? One shot kill, de când ai one shot kill cu sniperul? De când exista Hitler. Bă, frate, nu mă joc. După ce filme jucăm CT. CT Alien 2014. Câsă. Nu, Păi, pentru că sunt rău. pentru că sunt Alien. Alien Gamer boss. I tu să știe! Stai să văd cât filmează. De 7 minute. De-aș și vedea un player, Doamne ajută. Doamne, știi ce caut eu acum pe YouTube? Nu vreau să zic. Eu acum pe YouTube. Ce? Alien Gamer boss. IT. Cât să te plicti. Dar că numai așa găsești. Dar nici pe telefon nu l-am găsit, bă. Că vreau să-mi fac joc de Dar el. eu căutam pe Xbox și zicea că nu există. Alien chiar că nu există, dar... Na. Uite aici, bă, Minor War Raw, episodul 1, by Alien Gamer. Da, v-am văzut și... Chiar, bă, după aia filmăm Minor War. I-am dat din greșeală subscribe. După aia filmăm Minor War, bă. Și că episodul 0, uite, bă, te-o copiat. Episodul 0. De ce? Te-o copiat cu episodul 0. N-am mai văzut pe altcineva să facă episodul 0. Dar când ai zis tu episodul 0 Survival Game, el a scris episodul 0 din Skywars. Și zice episodul 0 din SW, din SWV. Nu bai Alien Gamer boss. I tu! Dumnezeu cu mine, trece aici, copile. Wow! Ce-a fost aia? Ori și-o șters el video cât de plicti, ori nu știu, că nu mai are la videos. Și l-a șters. Nu facem scout. Cu Scott avem speed 2 și avem doar minigun. Nu mai avea și o macetă. Scott. Sau scosă. Scottul normal avea o bâtă. Da, știu, ne dea un stick cu knockback 2, cred. Ne dădea. Vreau să fac reclamă la un de la pot. Uite, gata, mă da și mie stăm sword-ul. Ce mă? Ia zi! Vreau să fac reclamă în canal, pot? Zi. Sigur. Oh! Vreau să fac reclamă la canalul lui
la mai multe canale lui Sedling. Ce dracu? Bă, taci, nu cu promovările. Ieși acasă, copile. Bă, O să mă fac, nu știu ce m-am făcut oare. M-am făcut pyro. Flamethrower. ia-i să vedem. Get a server. Promovați-vă la Uite, Alin bă. Gamerul Bossit. Nu vreau să deschidem un server pentru fanii noștri. Cei 5 fani. 4. Da. Ce pot? Avem 5. 5? Iată, bă, că n-am văzut. Mă trebuie să mai bag video la render încă 20 de ore. De cât să fac episodul, bă? Gata, pot să-l termin. Zi. Hai bă, hai ne apucăm să facem un server. Da, mă, nu merge cam Java 8. Ție-ți Nu merge. bă, nu de la cu, de ăsta de ca să-l hostăm. Da, mă, dracu. Și cine ține serverul ea? Noi 3. Adică noi 2 La cine-i serverul, bă? Doamne fer cu Alin. La cine-i consola? La asta mă refer. Doamne ferește cu Alin. Zi-mă, la cine să stea consola? La mama? Nu vrei să stăm, să luăm fii antenă, facem așa un server, Airplane, 5 player, trebuie să dai $2.49 pe lună și îți ia 256 de megabyte. Uite, mă, dracu, cu 256 de megabyte. N-am ce face, știi? Deci vrei să iei Dragon planul care are 6144 de megabyte, nu? Și player câți are? Unlimited. Da, bă. Ăla. Sau luăm Dirt plan. Ăla ne dă 512 megabyte și 49. Câți? Îți ia 12 playeri, îți ia 512 megabyte și cred că aici scrie 512 MB și zice $4.99 pe lună. De câți playerii? 12. Ieși acasă, copile. Sau Grass planul care e 20 de player, $7.49 pe lună și 768 megabyte. Deci era fain era fain să venim cu sniperul. Apostau. Ce răspic în pânza. Iată-l ai. Ce se crede, au apărut el așa cu spaiul lui. Hai să mai mor o dată și închid video. Îmi scrie FPSF, bă. Să mor tu. Zice cumpăr Euro Vodafone. Ofer Euro Cosmote, Euro Orange, Euro Paysafe, Euro PayPal, Steam. La cine a băgat? Contul premium etc. Ce n-a? E băguie. Iar mă băgau la Battle Backgrounds. Bun, taci. Bun, lume, cam atât a fost și cu primul episod de Team Fortress 2 în Minecraft. Până data viitoare, nu uitați să dați like, comment, share, subscribe și atât. Și să vă abonați. Cel mai important e să vă abonați. Să nu știți dacă vă place de el. Nu vă place. Nu vă place de el, așa-i? Așa-i. Bun.